Salutare, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit într-o nouă călătorie. În primul rând, dorim să vă mulțumim tuturor celor care v-ați abonat la canalul nostru. Și bineînțeles și celor care se vor abona. Pentru că la noi pe acest canal o să vedeți lucruri frumoase și interesante de la noi, din țară și de dincolo. De data aceasta, călătoria noastră va fi la noi în țară, într-o stațiune dragă nouă, Băile Herculane. Totodată dorim să vă prezentăm un hotel drag nouă, la care noi am mai fost, Holiday Maria. Poate nu știați că în apropiere de Hațeg, de fapt, suntem la subcetate, o să găsiți lebede pe râul Strei. Un ecosistem destul de interesant aici, lângă aceste baraje de la Bucium Orlea și Covragiu. O grămadă de lebede, de rațe sălbatice și de alte tipuri de păsări, care mai de care mai interesante. Chiar aici, la poalele munților Retezat. Trecerea din județul Hunedoara în județul Caraș-Severin se face pe aici, prin porțile de fier ale Transilvaniei. Ultima localitate din județul Hunedoara fiind Zeicani, prima localitate din județul Caraș, Bucova. Deja suntem în Banat. Un oraș destul de interesant în drumul nostru spre Băile Herculane. Acest oraș se numește Oțelul Roșu, iar conform site-ului primăriei, acest oraș se pare că ar avea undeva la 10.500 de locuitori. Aici, de la intersecție, aproximativ 3 km până la hotel, abia așteptăm să ajungem să facem check-in-ul și să mergem la restaurantul hotelului, că murim de foame. Un peisaj de poveste aici, la intrare în stațiune. Chiar înainte de podul care trece peste Cerna, noi o să ținem stânga. În dreapta se merge spre renumitele hoteluri Afrodita, Minerva, Diana. Despre această intersecție este vorba, cum spuneam, lăsăm acele hoteluri principale în dreapta. Noi ne continuăm în amontele râului Cerna prin stânga. Imediat vom ajunge la destinație. În sfârșit am ajuns în fața hotelului. Din păcate, când sunt mulți turiști, nu mai găsim loc de parcare.
Asta este, am parcat undeva la vreo 100-150 de metri în spate, către pizzeria Dimitros, pentru că se pare că la această oră sunt foarte mulți turiști. O să intrăm imediat, o să facem check-in-ul și o să vedem ce cameră o să primim și la ce etaj. Cum spuneam despre parcare, nu prea există locuri, iar acea parcare subterană este plină. Am făcut repede check-in-ul, între timp am băut și o țuiculiță, o palincă de Maramureș, că din ce am înțeles patronul este din acea zonă. Urcăm cu liftul spre etajul 3. Avem camera 306. La prima vedere se pare că strălucește pe jos de curățenie. 304, 305, 306, avem o vedere cu siguranță spre Cerna. Până acum, pe unde am umblat, v-am prezentat camera de la intrare. Dar având în vedere acest peisaj magnific de pe terasa camerei noastre, am zis să vă o prezentăm taman invers, de la terasă spre intrare, pentru că nu ai cum să nu te îndrăgostești de acest peisaj. O vedere senzațională asupra munților din jurul băilor Herculane. Și o vedere fabuloasă asupra Cernei. Dar haide să continuăm cu camera. Camera 302 Vinul este deja pregătit pentru deseară. Un vin din Serbia, Salaș Naș, un merlot din 2022. Angie, ce mai avem pe aici? Aer condiționat, pat dublu, halate. Halate incluse, atenție, în prețul camerei, bineînțeles, chiar inscripționate cu hotelul. Safe, care pe noi nu ne interesează. Televizor, frigider. Și atenție, un televizor foarte mare, l-am studiat, are, pentru cei care vă interesează, are Netflix-ul, dacă aveți cont, și programele de la RCS, RDS, sau cum îl numesc alții, de la Digi. Ce mai avem? Un umeraș. Haide să vedem și frumoasa baie. O baie foarte, foarte curată, de altfel. Și foarte cald. Avem uscător, șampoane. Șampoane, gel de duș, săpun lichid. Destul de multe prosoape. Un mesaj pro natura, fiți alături de noi în apărarea mediului, bla bla bla. WC-ul într-adevăr sigilat și o cabină de duș. O cabină de duș. Și aceasta
Foarte, foarte. La cât este de cald, sigur. Ia pune mâna pe calorifer. Da, arde. Se pot usca liniștit hainele când ieși din piscină. Dacă nu doriți să fiți deranjați, puneți asta pe ușă. Cam asta este camera de la Holiday Maria. O cameră care costă 380 de lei în extra sezon. Noi am sunat pentru că pe Booking nu era această proprietate, o să găsiți, o să vedeți și pe Booking în cele mai multe cazuri. Așadar 380, mâine o să avem micul dejun inclus, bineînțeles că o să-l filmăm, să-l vedeți și voi. Am sunat la ei, am găsit numărul în Google Maps, am sunat, am rezervat camera prin telefon, dânsii chiar ne-au sunat ieri să confirmăm rezervarea și cam asta este în legătură cu rezervarea la acest frumos hotel. Avem în față Diana, Afrodita, Minerva, cele trei mari hoteluri de aici din Herculane. O pensiune interesantă este chiar peste Cerna, sau cum se spune, peste drum de noi. Aș vrea să ajung cu Angie aici pentru că ne interesează această piscină de acolo, de la pensiune, care este plină și se vede că este ferbinte pentru că ies saburii din ea. Nu știu cât se vede pe filmare. O să ieșim la plimbare în cursul zilei de astăzi, o să trecem acel pod, o să ajungem aici să întrebăm cât costă această pensiune cu piscină cu apă termală. Am văzut că aceea se numește Casa sau Vila Crina, dar din păcate piscina de acolo este goală. Asta nu văd cum se numește, o să venim pe partea aceea, o să întrebăm costurile, vi le spunem și vouă. Până atunci o să mergem să luăm prânzul, am vrut să luăm aici, dar suntem destul de full și parcă ne este dor de o pizza. Undeva în zona asta există pizzeria Dimitrios, noi am mai mâncat de acolo pizza foarte bună de altfel. O să luăm așadar prânzul la Dimitrios, să vedem dacă ne mai arde și de cină, dacă nu, oricum mâine la prânz vom lua masa aici la pensiunea, la hotelul Holiday Maria, pentru că ne-a tras atenția un meniu destul de interesant, un meniu cotlet de berbecuți. Dacă o să ajungem să mâncăm berbecuți sau o saramură de pește sau și, bineînțeles că o să vi le arătăm și vouă. Deocamdată Dimitrios și baie. O să luăm prânzul aici la pizzeria grecească Dimitros, iar cina o vom lăsa pentru restaurantul hotelului. Haideți să vedem și cum arată pizza aici la Dimitros, dacă au oamenii ăștia deschis. O locație destul de interesantă aici la Dimitros, o vedere foarte faină asupra Cernei și asupra hotelului Minerva sau Afrodita, nu știu exact, s-ar putea chiar Diana să fie. În sfârșit ne-a venit și pizza, o pizza Dimitrios pentru mine, iar pentru Angie o pizza 4 stagione, să ne fie de bine, zic. Aici, aproape de băile Apollo, ar trebui să ne hotărâm ce înghețată vrem, înghețata copilăriei sau a copilăriei. Să vedem, să vedem. Bine că este închis pe moment, că aveam o mare dilemă.
La etajul minus 2 se află cea mai nouă piscină a hotelului. Spre piscină avem indicatoare. Așa că haide să vedem cum arată cea mai nouă piscină a hotelului. Ca să ajungem, o să trebuiască să trecem prin parcarea subterană a hotelului. Cu ocazia asta, mă uit dacă au mai apărut locuri. Nu. Mașina tot acolo va rămâne la aproximativ 100 și ceva de metri de hotel. Nu cred că am luat-o bine. Cam așa, pe la, prin parcare. Mai atinge o mașină. Sper să nu pornească alarma. Și asta este gata, cum v-am spus, de acolo din balcon. Piscina de vară, destul de mare. Va avea 1,4 metri. Casa Crina este pensiunea cea care nu are piscina plină. Cealaltă de aici nu se vede, vă spuneam, o să ajungem și la această pensiune, eventual o să mă uit și în Google Maps, poate văd cum se numește. O să opresc filmarea să nu deranjez lumea. Pe moment. O apă bună, o apă caldă. O apă termosulfuroasă, se simte bine mirosul ăsta de sulf. Am mai primit informația că această apă se schimbă de două ori pe zi, dimineața și undeva pe la 4 după masa. Am schimbat locația. Mamă, ce zgomot face Volkswagen-ul ăsta. Aici se pare că este vorba de o piscină exterioară cu apă termosulfuroasă, înălțime 1,4, lungime 6,3, lățime de 2,2 metri, programul de funcționare de la 8 la 20. Trebuie să cobor niște scări destul de abrupte ca să ajungi la această piscină, o piscină mai veche decât prima. Noi aici am mai fost și pe vremea când nu făceam vloguri. Și se intră pe bază de cartelă pe care o primești de la recepție. Se pare că, uite, ne și arată Angie, corect. Iar intrarea la bazin, pentru cei care nu sunt cazați, se pare că există, se poate, se plătește înainte la hotel, la recepție. Deci, cred că pentru cei care nu sunt cazați la Holiday Maria, pot să vin aici să facă baie. Cât costă, chiar o să mă interesez. O să vă dau și această corectă informație. Aici avem sauna. Cu siguranță Angie o să vină să vă prezinte. Se bucură că este în stare de funcționare. Se pare că și aici este destul de multă lume. Acolo suntem noi cazați, la etajul 3. Pentru această mică piscină este destul de multă lume. Haideți să mai aruncăm o privire și asupra cernei de aici. Destul de mare cerna în această perioadă de ianuarie. Ce mai avem pe aici? Dușuri.
și o scară de acces. Asta este bună vara, această scară, ca să vii și să introduci berica acolo în Gâldău. Eu o voi lăsa aici, pe acest scăunel. Într-adevăr, apa de la acest bazin este mai fierbinte. Am și primit o informație corectă în acest sens de la o doamnă care lucrează aici și care ne-a spus că cealaltă piscină este mai puțin adâncă și mai lată, așa că apa se răcește mai repede. Asta într-adevăr este mai adâncă și mai strâmtă, așa că apa aici se răcește ceva mai greu. Am văzut și compoziția chimică a apei aici într-un regulament din ăsta de ordine interioară. O să vă spun și vouă. Am ajuns, fraților, la cină aici în restaurantul de la Holiday Maria. Ne-au adus țuică din partea casei, pe care, surpriză, am și băut-o rapid. Pălincă. Pălincă, zice Angi. Pentru femei murată, nu? Da, murată. Cu ce ne-au așteptat la check-in? Plin, frate. Plin de lume. Din ce am înțeles, în acest moment sunt aproximativ 100 de familii cazate aici în hotel. O să vedem ce putem comanda. Eu deja mi-am făcut așa o părere despre ce am să comand și cred că o să mă opresc aici, la cotletul de berbecuț, și cred că Angi are de ales între trilogia de pește la grătar sau saramura tradițională. Să vedem. Să vedem, deocamdată am mai comandat niște bere ca să stingem pălinca. Haideți să vă mai familiarizez cu meniul de la Holiday Maria, foarte rapid. O tocană măcelerească 43,5, ce mai avem, gulaș de vită, un 39,5, trecem la grătar, o ceapă de porc 43,5, ca și garnitură avem cartofi prăjiți, mămăligă, piure, cartofi naturi, țărănești, legume, iar ca și salate, murături, sfeclă roșie, ardei copt. Trecem mai departe la specialitatea casei, cu ciolanul de porc la 1 kg 78 de lei, coastă de porc 50 de lei. Eu mi-am comandat deja cotletul acesta de berbecuț la aproape jumătate de kil, 88 de lei, o să vedem și cum arată. Deja îmi lasă gura apă, trilogie de pește la grătar, iar Angi și-a comandat saramură tradițională, 52 de lei, o să vă o arăt cum arată și această saramură. Ca și salată avem salată grecească, bulgărească, Caesar cu ton, cu pui, cu bacon, papanaș cu smântână, iar ca și sosuri, maioneză, garlic, picant, ketchup. O să vedem imediat și cum arată, ca și meniu, așa arată fenomenal. Și iată că a venit în sfârșit și păpicul. Avem cotlet de berbecuț. Sunt vreo 5 bucăți din astea. Vă spun sincer că miroase extraordinar de bine. Au mai pus ceva cartofi prăjiți, roșii, ceapă. Și aici avem un sos. O să-l gust imediat să văd despre ce este vorba. Abia mai vorbesc, v-am spus, gura mea este într-o mare apă. Între timp a venit și saramura lui Angi. Haideți să și vedem cum arată. Poți, te rog frumos, să bagi un pic de furculiță așa prin ea să vedem. Da.
foarte bine făcut. Păi arată, arată minunat. Și pe aici, dă-i un pic cu porculiță. Ai de capul meu. Dar aștept mămăligă. Păi nu e asta mămăligă? Ba, da, asta, asta e mămăligă, corect. No, arată ce bine. Arată nu bine, foarte bine. O mâncărică de cină aici la Holiday Maria, să ne fie de bine. Ce credeți că merge după cină? Ați ghicit, o baie în acest bazin minunat. Există aburi, asta înseamnă că există și căldură. O să testăm imediat frumoasa apă. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vreo 11 persoane. Dar nu ne deranjează foarte tare, pentru că, cum e? Ok? Da, am primit ok-ul, aici vom intra. Nu știu dacă v-am arătat pe zi ce este lângă piscină. Există o zonă de relaxare, masaj, probabil că o să existe un număr de telefon să suni. Și pe aici o toaletă și o altă zonă de relax. Râul Cerna și aceste frumoase becuri care seamănă așa, a, îți dă o senzație de foc. Hai spre apă. Și cred că nimic nu se compară cu o baie în faptul serii în această apă termosulfuroasă de aici, de la Holiday Maria. Superb, superb. Nu îți mai vine să ieși. Probabil că am stat aici până dimineață. Bună dimineața din Băile Herculane! Ultima zi pentru noi, urmează un mic dejun, iar până la ora de check-in, care din ce am înțeles este 12, vom merge fie la această piscină mai veche, fie la cea mai nouă. Văd că și astăzi sunt pline aceste piscine sau aceste bazine mai degrabă, dar 2 ore cât vom mai sta după micul dejun, o să ne bucurăm de superba apă termosulfuroasă. A sosit clipa să vă arătăm și micul dejun. Un mic dejun format din pită nou, pâine cu untură gris, cu lapte, zacuscă, salată de icre, salată de vinete, de ciuperci, de ton roșii, castraveți ardei, slăninuță, șunculiță, jambon, salam de vară, salam vânătoresc, picant, chiar și jumări, salam uscat, deci din ce văd cel puțin 7-8 feluri de salam, brânză, tobă,
ouă umplute, caltaboș, prăjituri. Aparat pentru prăjit, pâinea, crembuști, cârnăciori, ouă, ochiuri, omletă, muștar, ceapă, usturoi, măsline, gem, unt, brânză topită, iaurt, ca fructe avem mere, mandarine sau portocale. Ai de unde să alegi, cu siguranță. Iar ca băutură, apă, ceai, suc natural de mere. Un mic dejun fabulos, poate unul dintre cele mai bogate văzute vreodată. Se apropie și ora check-out-ului. Trebuie să predăm camerele, dar până atunci haideți să vă mai arătăm ce suveniruri au oamenii de aici, de la Holiday Maria. Ceas cu herculane, ceva sticluță proscă scrumieră, suport de șervețele, fel de fel de tocătoare cu termometru, sticluțe și alte suveniruri. Iar aici chiar miere de albine, pixuri, căni și chiar și pălării de moroșan. Mulțumim Holiday Maria pentru cazare. Și aș vrea să mai dedicăm acest video doamnei Varna Maria, cofondatoare Holiday Maria, post mortem. Probabil este mama patronului. Am hotărât să ne petrecem după amiaza la pas prin herculane. Și nu în ultimul rând să ajungem unde ne-am propus, la acea pensiune peste drum de Holiday Maria, să vedem cum se numește și ce tarife au. Pentru că, pentru viitor, never say never. Două ce? A, două rațe. Și chiar dacă este extra sezon, există și comercianți cu geci, cu paltoane, avem și pompieri în acțiune. E ceva, da? Aici, în zona hotelurilor Domogled Dacia, chiar există comercianți. Comercianți, nu, și lume. Câini, cu siguranță. Aici, la Gogoș, aici e lume. De aici vom lua și noi. Hai să vedem cât mai costă. Mai gata, ați intrat în ambuteiaj. Haideți să vedem cât mai costă un langoș pe la Herculane în ianuarie. Meniul zilei 28 de lei aici la restaurant Pizzerie Cristal. Un langoș simplu 2,5 lei, un langoș cu telemea și smântână 4 lei, smântână și usturoi 4, nuntela 4, să trăiți, tovarășul cățel. Langoș cu telemea de vacă 3,5, prețuri chiar interesante.
poate vede acest vlog și comunitatea din Herculane sau Hingherii. Probabil aveți ceva de posturi, pentru că în acest moment, deci 1, 2, 3, 4 și am mai văzut vreo 10. Ăștia cred că au scăpat din adăpost, altfel nu mi explic. Nu știu cât sunt de periculoși, dar cu siguranță nu cred că fac o părere bună aici în Herculane. Deci hai să vedem cât mai sunt aici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, încă 7. Nu am, recunosc și mărturisesc că nu am mai văzut atâția câini la un loc în libertate de foarte, foarte mult timp. Dacă tot suntem aici printre căței, am găsit și ceva excursii opționale de aici din Herculane. Mai multe trasee, la prima vedere sunt vreo 8, către Valea Jiului, Cascada Bigger, Mănăstirea Prislop, plimbare cu barca pe Dunăre, excursie la Târgu Jiu, în Serbia, Simeringul Bănățean și Serbia. Pentru un vlog, să ne ziceți și prețul. Da, să trăiți, bună ziua. Cu barca. 80 de lei de persoană. Și ce se poate vedea? Se poate vizita? Da, de 80 de lei. De 80 de lei, vizita schipul Decebal, okay. Strapunicova, Grota Veteran, cazanele mici și mari. Ok. Cam o oră cu barca, 80 de lei de persoană. Bun, mulțumim frumos. Un număr de telefon? Vă luăm de aici. Deci pe 80 de lei, vă luăm de aici cu microbuzul, vă aducem acolo, vă așteptăm. Un număr de telefon? 0734-176-35. Mulțumim frumos! Cele mai bune languri și covoșele aici, în zona 0. Ok, să trăiți! Să trăiți și la cea une, să mănâncă foarte bine partea cealaltă. Un langoș cu mărar și smântână, brânză, telemia, 4 lei. Acceptabil, un preț foarte, foarte bun. Păcat că gramajul este cam micuț, dar una peste alta, raport calitate-preț foarte, foarte bun. Suntem în căutarea acelei pensiuni cu acel mic bazin pe care l-am văzut din balcon. În mod normal, pe aici, pe undeva, prin această zonă, ar trebui să fie. Cel puțin se văd și aburi de acolo, e clar, este o sursă de apă termală prin zonă. Până la urmă o să o găsim noi. De aici se vede Holiday Maria. În mod normal, asta albă ar trebui să fie. Mai coborâm niște trepți, pentru că în față este hotelul, doar cernale desparte. Se pare că avem o ușă, o să vedem dacă este sau nu deschisă și, bineînțeles, și un lătrat de câine, chiar și un câine cu un welcome. Da, acea pensiune face parte tot din Villa Crina. Proprietarii erau acasă, nu au momentan locuri, dar le-am cerut numărul de telefon ca să pot să fac rezervare din timp. Ne-ar mai interesa să venim pe aici, mai ales dacă există piscină cu apă termală. Dacă vă interesează și pe voi, Villa Crina, aceea care ați văzut-o din balcon, numărul de telefon 0720-898-077.
nu o să plecăm din băile Herculane fără să nu mai facem două lucruri. Un lucru este să venim aici la izvorul Scorilo ca să vedem care mai este treaba pe la cădițe sau vănițe, cum îi spun unii, pentru că aici apa este la liber, piscina este la liber. Privit o comoară a României, o apă care într-adevăr are peste 50 de grade. Și cam așa este aici la cădițe. Pe malul Cernei. Ultima oprire, alimentarea cu apă, pentru că avem bidoanele de 5 litri aduse de acasă, avem vreo 10 bidoane, cred. Avem o dilemă totuși, s-a mai deschis un izvor. Ăsta nu era când am fost ultima dată, dar am întrebat pe localnici și se pare că este aceeași apă aici. Haideți să-l privim mai îndeaproape. Full de lume și aici înseamnă că apa este foarte, foarte bună. Noi, fiind mai de modă veche, o să mergem tot la acela de sus ca să ne umplem sticlele. Gata, ne-am făcut plinul, avem apă pentru cel puțin 2 săptămâni. Cu aceasta ne luăm la revedere de la Herculane. Cu siguranță vom mai reveni aici, pentru că sunt foarte, foarte multe de vizitat. Am mai fost, vom mai fi. Vom mai veni aici. Între timp, haideți să vă zic și ceva prețuri de la domnul de aici, slăninuță, afumată, 35 de lei telemea, 35 produse de casă. Pentru noi vor urma alte și alte călătorii, nu vom sta foarte mult timp acasă. Cu siguranță ne vom gândi la marea călătorie din Egipt, din Hurghada, abia așteptăm. Uitați ce timp este în luna ianuarie în România. Am înțeles că o să vină și ceva zăpadă. Să sperăm că va veni, pentru că de asta este iarna, să fie zăpadă, nu floașcă. Vă mulțumim încă o dată tuturor celor care v-ați abonat la canalul nostru. Mulțumim și celor care se vor abona, pentru că o să vedeți lucruri frumoase și interesante. De aici, de lângă apa minerală naturală Sursa Domogled, eu împreună cu Angie vă dorim toate cele bune și nu uitați! Călătorește, banii se întorc, timpul niciodată!